În ciuda simplității sale aparente, tehnica airbrush necesită un nivel ridicat de îndemânare. Fără îndemânarea și practica unui meșter, este aproape imposibil să obții detalii bune și o pictură mai fină a detaliilor. Toate acestea necesită o înțelegere a procesului. De asemenea, cel mai bine este să știți exact ce vopsele puteți folosi pentru aerograf. Vopsele, tipuri, specificații, utilizare. Primul lucru care trebuie să fie clar înainte de a începe să lucrați cu un aerograf este consistența vopselei. De rezolvat. Important. Numai vopseaua fină poate fi utilizată în pistoalele cu aerograf. În practică, acest lucru înseamnă că structura vopselei nu trebuie să conțină particule mari, astfel încât să nu blocheze duza dispozitivului. Cu toate acestea, toate vopselele moderne pentru aerografe conțin o mulțime de aditivi și aditivi, retardator sau retardator, etc. Astfel de aditivi fac procesul de aplicare mai eficient, permițând noi trucuri artistice care nu sunt posibile cu pulverizarea convențională. În anumite cazuri, vopseaua are nevoie de mai mult timp pentru a se usca. Este important să rețineți că vopselele acrilice pe bază de apă se întăresc după uscare. Vopseaua aderă la suprafața care urmează să fie vopsită și formează o peliculă subțire de plastic pe suprafața vopsită. Acest strat este foarte elastic, dar oferă, de asemenea, o protecție excelentă împotriva influențelor externe, DEX, CH și fluctuațiile de temperatură. Acrilicele nu sunt greu de spălat, uneltele speciale sunt esențiale pentru acest lucru decapant de vopsea. Cu toate acestea, aerograful poate produce și efecte interesante, care sunt folosite și de unii designeri și artiști. Sfat. Acrilicele sunt ideale pentru începători în aerograf. Nu necesită nicio manipulare suplimentară, atât înainte, cât și după aplicare. Nitroenamel și caracteristicile sale. Acrilicele sunt a doua cea mai utilizată vopsea. Învățați să aerografizați cu vopsele de smalț nitro este mai dificilă, dar poate fi foarte satisfăcătoare. Cel mai adesea acest tip de vopsea utilizate în aplicații decorative pe vehicule. Nitrosmalțul are multe caracteristici și avantaje utile care îi fac pe mulți pictori să-l prefere. Timp de uscare. Smalțul nitro se usucă considerabil mai repede decât cel acrilic. Vă permite să faceți treaba mai repede. Transmiterea liniilor fine, a contururilor. Nicio altă vopsea nu este capabilă să atingă aceeași precizie de formare a modelului. Glazură semitransparentă. Acesta este un efect decorativ cauzat de o anumită operațiune a aerografului. Adaugă volum la desen. Totuși, aceste culori nu sunt lipsite de unele dezavantaje. Nuanțele și subtonurile apar mai puțin strălucitoare și pronunțate atunci când se aplică cu vopsea nitro. Puterea de ascundere este, de asemenea, mult mai mică decât în cazul acrilicelor. Atunci când se lucrează cu două culori, este dificil să se obțină un ton decorativ clar. Specialiștii recomandă utilizarea unui strat de bază de culoare deschisă pentru nuanțele de gri. Astăzi există acoarele uscate pentru aerografiat, dar există și pastele tradiționale, pe bază de apă. Spre deosebire de acrilice, acoarelele pot fi diluate cu apă simplă, nu distilată. Pentru a recapitula, pictura cu un aerograf folosind acoarelă este destul de ușoară. Este o modalitate bună de a obține o primă experiență și de a vă perfecționa abilitățile existente. Primer și varietățile sale. Vopsea cu aerograful pe metal sau plastic include aerografie și pretratament, inclusiv CH. Gessoing. Pentru o bună aplicare, este important nu numai să alegeți tipul de vopsea, ci și grundul. Acest material este grundul, stratul de bază, pentru nivelarea suprafeței, care determină în mod direct ce tip de vopsea va fi folosit. Este grundul care determină rezistența formulării vopselei. În plus, unele vopsele nu pot fi aplicate fără grund. Pentru o bună aplicare, gesso trebuie să aibă o serie de proprietăți: grad ridicat de aderență, putere bună de ascundere, suprafață netedă, textură mătăsoasă,
proprietăți de acoperire respingătoare pentru a împiedica absorbția vopselei. Epoxy. Primul lucru important de știut pentru oricine preferă să folosească acest tip de grund este materialul este foarte toxic. Din acest motiv, este necesară o ventilație puternică în încăperea în care urmează să fie utilizat grundul. Se recomandă purtarea unui aparat de protecție respiratorie în timpul lucrului cu acest material. Principalele caracteristici ale epoxidului sunt următoarele. Stratul aplicat este gros, o viață foarte lungă, ușor de șlefuit, rezistent la coroziune. Etapele picturii. Desigur, procesul de aplicare a vopselei pe o suprafață pregătită are loc în etape. Există 5 etape în total. Selectarea schiței. Puteți crea propriul design sau puteți alege din mii de modele. Este important să se simuleze modul în care ar arăta pe suprafață și să se țină seama de dimensiunea și conținutul său pentru a respecta contextul său fără a încălca integritatea și compoziția lucrării. Modelul este apoi transferat pe hârtie. Pregătirea suprafeței care urmează să fie vopsită. Alegerea este relativ simplă, dar este important să vă asigurați că tot ceea ce ați putea avea nevoie pentru munca de vese poate fi găsit la îndemână. În unele cazuri, trebuie să acționați destul de repede. Un produs pentru a elimina petele ar trebui să fie achiziționat în avans. Selecția vopselelor. O etapă foarte importantă de care vor depinde luminozitatea, saturația, structura și longevitatea imaginii. Nu vă zgârciți atunci când alegeți o vopsea. Procesul de aplicare a vopselei pe suprafața pregătită. Dacă toate cerințele sunt îndeplinite, puteți picta. Uscarea și fixarea materialului prin lăcuire. După ce suprafața a fost vopsită și este pregătită pentru aplicare, se efectuează lucrări suplimentare. Vernisajul dă o notă finală imprimării. Lucrarea devine lucioasă și își păstrează proprietățile pe o perioadă mai lungă de timp, dar lacul nu trebuie aplicat în toate cazurile. Atunci când se utilizează culori pe bază de apă, este suficientă clătirea sub jet de apă. Atunci când se lucrează cu alte materiale de vopsire, poate fi necesar să agenți de curățare speciali. Utilizarea șabloanelor. Șabloanele sunt adesea folosite pentru aerografiat. Acest lucru simplifică considerabil sarcina artistului. În plus, calitatea desenului prin intermediul șabloanelor rămâne schematică, pentru a obține o elaborare clară, adâncime și volum. Folosind acest instrument auxiliar, este imposibil. Sunt disponibile șabloane. Acest lucru economisește o cantitate considerabilă de timp atunci când se înlocuiesc dozele cu cutii de unică folosință, reutilizabile. Important. Fie șabloane de bricolaj, fie șabloane disponibile în comerț. Aerograful poate masca imperfecțiunile, cioburile minore, zgârieturile și zgârieturile, dar defectele majore nu pot fi ascunse cu ajutorul unui aerograf. Părerile privind șablonul diferă în rândul experților. Unii spun că este o modalitate eficientă și relativ ieftină de a recondiționa rapid și fără abilități suplimentare o caroserie auto sau de a picta un perete. Alții afirmă că după un desen cu șablon este nevoie de unele ajustări care necesită la fel de mult timp și sunt la fel de greu de lucrat de la zero. Important de urmărit distanța dintre obiectul care urmează să fie pictat și aerograf. Cu cât dispozitivul este mai aproape de suprafață, cu atât liniile sunt mai groase și culoarea mai intensă. Este mai bine să îndepărtați petele după ce acestea s-au uscat. Încercarea de a curăța recipientul de scurgere cu o cârpă uscată poate duce la diluarea. Corectarea consecințelor ridicării unei picături este mai dificilă decât îndepărtarea unei picături uscate cu o pânză de șmirghel. Este important să aveți la îndemână mai multe recipiente. În fiecare dintre ele puteți adăuga culoare. Acest lucru economisește considerabil timp la înlocuirea dozelor de pulverizare. Este, de asemenea, foarte ușor de curățat aceste containere. Este mai bine să lăcuiți suprafața, așteptând vopseaua nu este întotdeauna complet uscată. Dacă tehnica nu este respectată,
Baza de lac se va așeza neuniform, uneori se pot folosi abrazivi în plus față de șmirgel pentru a lustrui argintul și alte metale atunci când se lucrează la piese mici de modelism. Secretele picturii cu aerograful vă permit să vă îmbunătățiți în mod constant abilitățile. Este adevărat că principalul truc, care este menționat în mod constant de toți experții fără excepție, este experiența. Trebuie să te antrenezi în mod constant și să-ți perfecționezi abilitățile. O înțelegere a procesului de aerografiere și a utilizării sale va veni cu timpul. Există multe considerații speciale atunci când se utilizează un aerograf, dar le înveți pe toate pe calea cea mai grea. Pornind de la unele dintre sfaturile de mai sus, puteți elimina unele dintre cele mai frecvente greșeli, făcând experiența de vese cu acest instrument mai strălucitoare și mai creativă.